pasul de lângă noi tocmai a plecat. Yeah! Mâine dimineață dansează Gabi Cicolea cu Mâine sunt primul aici. Acum e prea obosit. Și eu o să stau acolo în jacuzzi la toată ziua. Uite, pasul a plecat de lângă noi. Noi plecăm și noi. Ce? E rău cu plecul ăla, am să se cu noi. Ia. Eu dansez așa. Din fund.